Salutare, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi pentru ziua 996 a războiului din Ucraina sunt: alarmă globală cu privire la nominalizarea pe care a făcut-o Trump, alegând-o pe Tulsi Gabbard în funcția de șef al serviciilor de informații americane. Rusia se va confrunta cu provocări economice semnificative în 2025, spun cei de la Institutul pentru Studiul Războiului. Ce urmărește Donald Trump prin nominalizările controversate pentru viitoarea sa administrație de la Casa Albă? Numirile din ce în ce mai controversate ale cabinetului lui Donald Trump i-au lăsat pe unii senatori republicani îngroziți, iar Washingtonul în stare de șoc. Însă chiar indignarea este obiectivul potrivit celor de la CNN. Președintele ales a atins un nou nivel miercuri, anunțându-l pe republicanul din Florida, Matt Gaetz, ca procuror general. Gaetz este unul dintre cei mai zeloși agenți ai săi de perturbare a sistemului, care a fost la fel ca și el, odată anchetat de către Departamentul de Justiție american. Tulsi Gabbard, cândva candidat democrat la președinție, care acum împărtășește convingerea lui Trump că comunitatea de informație a fost înarmată împotriva sa, va fi nou șef al spionajului american, dacă va fi confirmată în funcția de director al Serviciului Național de Informații. Cele mai recente propuneri pentru echipa MAGA a lui Trump au provocat o agitație atât de mare încât aproape că au eclipsat alegerea prezentatorului Fox News, Pete Hegseth, pentru funcția de secretar al apărării marți seara. Au fost exprimate îngrijorări în întreaga lume cu privire la nominalizarea pe care a făcut-o Trump, alegând-o pe Tulsi Gabbard în funcția de director al Serviciului Național de Informații. Fost locotenent colonel al armatei americane, a fost cotată pentru un rol de securitate națională după ce a devenit un aliat al lui Donald Trump, ceea ce o va face să supravegheze cele 18 agenții de inteligență ale Statelor Unite ale Americii. Femeia de 43 de ani a anunțat oficial că s-a alăturat Partidului Republican la un meeting de campanie alături de Trump în vara aceasta. Gabbard a repetat propaganda rusească despre laboratoarele biologice ucrainene, a apărat cazul Moscovei pentru război și s-a întâlnit cu dictatorul sirian Bashar al-Assad de 2 ori după ce a respins rapoartele despre utilizarea armelor chimice. Deci femeia asta are toate ingredientele de a apăra imperiul răului, nu lumea liberă. Acum, nominalizarea ei a stârnit temeri cu privire la posibilele scăderi ale schimbului de informații, iar fostul șef MI6, Sir Richard Dearlove, a declarat pentru The Telegraph: aceasta este o numire non-conformistă, nu are experiență în informații și securitate. Trebuie să vedem cum se desfășoară acest lucru odată ce va fi în funcție. Între timp, Philip Ingram, fost ofițer superior de informații și securitate al armatei britanice, a declarat: cred că numirea oricărei persoane fără experiență în informații în funcția de director al Serviciilor Naționale de Informații ar trebui să fie un semnal de alarmă. Și Hamish de Breton Gordon, un fost comandant al batalionului chimic, biologic, radiologic și nuclear al NATO, a spus că alianța SUA-Marea Britanie ar putea să fie afectată de această decizie. Deci vedeți ce spun oamenii importanți de la cel mai înalt nivel despre aceste numiri controversate pe care Trump le face. Ziua 996 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 15 noiembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la aproximativ 717.590 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1520 de militari, 11 tancuri, 21 de vehicule blindate de luptă,
20 de piese de artilerie și 2 sisteme de apărare antiaeriană. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Analiștii Institutului pentru Studiul Războiului indică faptul că economia Rusiei este pe cale să se confrunte cu provocări semnificative legate de, bineînțeles, războiul din Ucraina și de sancțiunile occidentale. Politicile economice ale Kremlinului indică faptul că economia rusă se va confrunta probabil cu provocări semnificative în 2025 și că Putin este îngrijorat de stabilitatea economică pe termen lung a Rusiei. Kremlinul a adoptat recent o serie de măsuri care vizează reducerea cheltuielilor guvernamentale pentru tratarea militarilor ruși răniți, combaterea inflației și abordarea problemelor demografice pe termen lung, cum ar fi rata scăzută a natalității și penuria de forță de muncă. Această politică demonstrează că economia rusă nu este atât de rezistentă la sancțiunile occidentale, restricțiile monetare și cheltuielile militare pe cât încearcă să prezinte autoritățile ruse. Această politică demonstrează de asemenea că Kremlinul nu va putea susține un război prelungit timp de ani sau chiar decenii, protejând în același timp societatea rusă de provocările economice. Sprijinul consecvent occidental și internațional pentru rezistența Ucrainei pe câmpul de luptă va exacerba și mai mult problemele economice ale Rusiei. Putin a anulat despăgubirile promise militarilor ruși răniți în timpul luptelor din Ucraina, un indiciu clar că Kremlinul încearcă să reducă costurile tot mai mari ale războiului pe termen scurt și lung și să reechilibreze economia rusească. Pe 13 noiembrie, Putin a semnat un decret care limitează plățile forfetare de 3 milioane de ruble către militarii răniți grav în luptă, oferind doar 1 milion de ruble pentru militarii ușor răniți și 100.000 de ruble pentru militarii care au suferit răni minore pe câmpul de luptă. 1 milion de ruble echivalează cu 9500 de euro. Decretul a provocat reacții semnificative din partea comunității de blogeri ultranaționaliști din Rusia, iar pe 14 noiembrie Putin a încercat să liniștească comunitatea prin creșterea plăților unice la 4 milioane de ruble, dar totuși doar pentru militarii ruși care au fost grav răniți pe câmpul de luptă și în urma acestora a suferit handicapuri. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, stimulentele financiare au fost un element cheie al eforturilor de recrutare și reținere ale armatei rusești în ultimii aproape 3 ani, iar eliminarea unor astfel de stimulente indică faptul că sistemul devine nesustenabil din punct de vedere economic pentru Kremlin. Eforturile Kremlinului de a combate inflația și ratele ridicate ale dobânzilor afectează de asemenea extinderea bazei industriale de apărare a Rusiei și, bineînțeles, perspectivele de mobilizare economică. În cadrul unei astfel de politici monetare, este puțin probabil ca industria rusă de apărare să poată atinge nivelul de producție necesar pentru a înlocui pierderile de arme rusești. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.